Consiliul Local Suceava a aprobat în ședința de joi noi tipuri de bilete și abonamente pentru transportul public local, având în vedere că implementează sistemul automat de taxare. La propunerea unui consilier local, proiectul a fost votat cu amendamentul ca biletul de 2,5 lei să poată fi folosit 60 de minute, întrucât există riscul ca o călătorie dintr-un capăt în celălalt al orașului să dureze mai mult de 30 de minute. Potrivit proiectului de hotărâre, inițiat de primarul Ion Lungu și viceprimarul Lucian Harșovski, municipiul Suceava implementează proiectul Sistem Integrat de Transport Public Ecologic în municipiul Suceava, prin care se realizează modernizarea, reabilitarea și extinderea traseelor de transport public electronic prin completarea flotei existente cu autobuze electrice, prin implementarea unui sistem integrat de trafic management bazat pe soluții inovative și eficientizare a transportului public în vederea creșterii atractivității acestuia în detrimentul autoturismelor personale, având ca rezultat reducerea poluării în municipiul Suceava. Trecem la următorul punct. Proiect de hotărâre privind completarea hotărârii Consiliului Local numărul 159 din 31 mai 2018 referitoare la modificarea tarifelor pentru transportul public local de călători. Inițiatori: primarul municipiului Suceava, domnul Ion Lungu, și viceprimarul municipiului Suceava, domnul Lucian Harșovski. La acest punct de pe ordinea de zi suplimentară am primit cu toții pe mail și un amendament, al cărui inițiator este domnul viceprimar. Așadar, vă rog, domnule viceprimar, să prezentați atât proiectul de hotărâre cât și amendamentul depus. Sigur, amendamentul este de completare a acestui proiect, în urma discuțiilor avute azi dimineață cu conducerea de la TPL. Dar să revenim la proiect, vreau să spun că a fost mult, dar mai este puțin și vom avea cât de curând sistemul de eticheting. Vom vedea ca termen rezonabil de timp cât va fi acesta, pentru că se fac ultimele reglaje pentru acest sistem de e-ticketing, se montează în stația acele TVM-uri pentru eliberare de bilete, abonamente, trebuie alimentate, panourile sunt montate și se vor alimenta și ele, sperăm noi, până la sfârșitul săptămânii viitoare de către cei de la Delgaz E.ON. De ce venim cu acest proiect de hotărâre? Pentru că trebuie deja să scriem prețurile în aceste aparate, cei de, cu softul trebuie să-l introducă și nu puteam face fără să avem un proiect de hotărâre. Aș putea spune eu că se ieftinește călătoria. În ce sens? Dacă noi până acum am avut bilet de 2,5 lei și urcai în autobuz, plăteai la acel taxator, în momentul de față oferim mai multe variante ca timp. Și vedeți și dumneavoastră, aveți anumite propuneri. Propunerea este, și vă citesc din amendament odată, este ca se completează și va avea următorul cuprins: 2,5 lei pentru un bilet de călătorie cu valabilitate de 30 de minute, iar odată cu finalizarea proiectului, în momentul în care vom avea celelalte 15 autobuze electrice și vom merge doar pe sistem de e-ticketing, pentru că va trebui să mergem pe sistem mixt acum, nu mai spunem cât ne-am încurcat cei de la Ministerul Dezvoltării cu aceste autobuze, vedeți, ale noastre sunt funcționale, cele 25 mari, 27 mici sunt bune, dar cele 15 nu vin încă de la Solaris, sperăm noi din toamnă să vină. Repet, în momentul în care vor fi livrate și celelalte 15 autobuze electrice achiziționate de Ministerul Dezvoltării, tariful va fi de 3 lei pentru bilet de călătorie valabil 100 de minute, respectiv 5 lei pentru biletul de călătorie valabil 200 de minute. Ce facem prin acest lucru? Pentru că se va regândi sistemul de transport în municipiul Suceava și o persoană va putea schimba mijlocul de transport de câte ori vrea el în acel interval orar. Prin urmare, într-o 100 de minute cu 3 lei va putea face 2 sau chiar 3 călătorii, iar în 200 de minute va putea face mult mai mult, pentru că până acum erau 2 călătorii 5 lei, cu 5 lei vor putea face mult mai multe călătorii, pentru că este un interval de 3 ore și 200 de minute. Mai mult, modificăm, așa cum știți noastră, sau completăm. Dacă până acum aveam un abonament fracțional valabil pe o zi de 6 lei, abonament nominal, va fi de 10 lei, nenominal. Posibilitatea pentru societăți, pentru persoane să-l transmită altora. Avem varianta de 6 lei care nu se modifică. Venim cu unul de 10 lei pentru
toate categoriile de persoane. Abonamentul de 27 de lei rămâne valabil cel nominal, dăm varianta fracțional 40 de lei nenominal pentru 7 zile, pentru 15 zile rămâne prețul de 46 de lei abonamentul nominal, 70 de lei abonament nenominal. Dacă cineva se va urca în mijlocul de transport în comun fără bilet atunci când va fi sistemul funcțional 100% și vom avea toate autobuzele, va putea achiziționa de la șofer cu 5 lei un bilet. Îl poate lua din stație cu 3, 5, 6, 10 sau cât dorește, dar de la șofer cu 5 lei și, bineînțeles, o suprataxă, pentru că noi până acum am avut acel supracontrol, verificau taxatoarele, nu vor mai fi taxatoare, o suprataxă de 100 de lei care se aplică de către organele de control de supracontrol ale societății. Acest lucru începem să-l implementăm când vom avea alimentarea cu energie electrică de cei de la E.ON și vom avea confirmarea celor de la Ultimate că au de făcut anumite suduri la fibra optică, vom putea pune în funcțiune acest serviciu, îl vom anunța public atunci când vom face, vom face o perioadă de acomodare și cred eu că lucrurile vor funcționa mult mai bine, dar finalul acestui serviciu modern va fi atunci când vor veni și celelalte 15 autobuze și nu vom mai folosi cele cu combustie internă, autobuzele diesel și vom merge pe cele electrice. De aceea vă propun să votați atât amendamentul, este o completare. În urma discuției avută azi conducerea TFL care a fost prezentă la primărie, au solicitat ei, pentru că e o opțiune, va fi acel TVM, acel aparat în stație, fiecare își ia ce dorește acolo și printează automat. Completez cu 5 lei 200 de minute pe lângă proiectul care a spus dumneavoastră inițial. Vă mulțumesc și sper eu ca odată cu introducerea acestui sistem să avem un transport civilizat așa cum trebuie în municipiul Suceava și vom vedea ce se va întâmpla în perioada următoare, când va trebui la un moment dat să luăm decizii aici în Consiliul Local, chiar dacă este o măsură nepopulară, spun unii, eu aș avea încredere să o iau și într-o lună, două, cu acel sistem de sensuri unice, cu banda dedicată pentru mijlocul de transport în comun, în așa fel încât sucevenii să folosească mijlocul de transport în comun și, bineînțeles, să nu stea așa mult în trafic, chiar dacă au de parcurs o distanță mai mare. Vă mulțumesc! Mulțumim, domnule viceprimar. Avizul comisiilor, vă rog, Comisia de Urbanism, Comisia Economică, Servicii Publice, Tineret Sport, Învățământ.